ai dus bradul, a venit bradul. Bună, dragi prieteni, cu voi este Mădi și astăzi, da, după cum ați văzut, primul cadru a venit bradul. Da, și noi astăzi cu voi îl vom împodobi. Va fi un brad, da, are frunze naturale. Mami, știi că... Da, Mami, dar natural. frunzele... Uitați, dar... Da, știi că frunzele de brad adevărat miros foarte frumos. Miros foarte frumos! Asta e adevărat? Ia uitați, stupina acolo, dacă vedeți. Iată, asta Uite, trebuie să noi la scăpăm grădiniță ea. avem un brad care o tăiet o crenguță și a miros și... Dar la capte, mam, dar la capte, ca la asta, Foarte drăguț. Ia uitați. asta mirosă. Da, uite că s-a murdărit pe jos, mă. S-a murdărit pe jos. Dar ia uitați ce frumos avem noi. Și mama chiar acum ne va da jucăriile și doar eu cu Emma și cu mama le vom împodobi. Wow. Cum poate să-l ridice băiatul celălalt atât de mare? Mam, poate o să le aranjez, să miște firele de brad. Și ce să facem noi cu Ca să asta? fie mai... Mam, de ce aici nu Aici- e firă de brad? Vedeți, aici e lemn adevărat. Crenguță, adică. Aici... Și ce trebuie să punem apă sau ce? Doar nu. Posibil, da? Ah, înseamnă că s-a dat, trebuie să spuneam. O, da, chiar e o prieteni, ce interesant. Ok, mami, asta trebuie să dăm aspiratorul aici. Uitați ce... Da, mam, Da, uitați partea bună, uitați ce frumos este bradul nostru. wow, ia ce ați, Mădălina! Wow! Deci că păr. Deci că barbă de Moș Crăciun. Ho, ho, ho! Ia și lângă. Așa e, a fundiță, Moș Crăciune. Brad! Mama, Ia crede că o să uitați. fie că așa de mic o să fie, că așa. Da, Dar e gică. eu e mare ca tine. Ia uite. Aproape sunt când dâzânsul. Eu sunt cât... E că eu sunt până la crenguța asta. Și da, admirați doar bradul. Gică. Nefăcut, dar trebuie să îl facem. Și Iar- luminițe trebuie să punem. Normal, avem luminițe, avem. Am și o noapte când am Mami, făcut cât e de la mare, tu noi n-am să încapem pe aici să mergem, mă, ca aici, leac, să mergem. Dar poate îl punem aici. Wow! Brăduț, ninge peste tine. Vino în casa mea, unde-i cald și bine. Dar după cum vedeți, v-am arătat într-un TikTok că am pus luminițe aici, da. Și acum ne odihnim. Acum arată. Prieteni, până când noi dăm aspiratorul acolo unde este bradul, trebuie să dăm cu aspiratorul, noi ne jucăm cu antistresurile, nu avem treabă și da, chiar acum vine Hai, aspiratorul. uitați ce interesant. Cum voi fi eu mâine? Cum? Așa, urmele. Prieteni, chiar trebuie de dat apă acolo ca să crească mare. Asta, oho! Într-o zi o să ajungă până la pod. Da, da, chiar. Și după ce dăm aspiratorul, mama scoate toate jucăriile de brad și... Noi am făcut niște poze cu brad și cu... Da. Adică... cu jucării de brad, cu o spun, da, ferește, cu brad fără jucării și o spun after și before, adică cu brad cu jucării. Și azi vedeți. Ok, eu vreau să mă joc cu papiturile. Hai să începem. Cum credeți, ce se află aici? Green or pink? Pink. Dacă ați răspuns așa, dați mare like dacă vă place acest anti-stres. Așa. Dragi prieteni, Eu spun asta. trebuie să punem apă. Oh, dar e tare greu. Eu nu știu cum să primească. E toarna aici, toarna.
dragilor, storm. De fapt, așa. Ba, da, ia uitați. Spate te pus. Eu vreau să mai pun. Gata, e plinul. E plinul. Gata, și fete. Nu mi-a ajutat atâta apă cât am văz. Bun, cât ai pus? Da, gata, e plinul deja, e mă. Și cam atât. Mai, ne-ai spunat că prin Care vine, prieteni? Da, am dat cu aspiratorul. Moș Crăciun ne-a adus ceva. Hai să vedem ce. Un cadou. Wow. Hai să Ia uitați ce mai avem. Și un globuleț aici foarte frumos. Și pe ăsta așa. Ia uitați și pe ăsta, ia uitați ce frumos e. Uitați, uite, avem și un mini glow foarte, foarte mic. Wow, asta e foarte rămân. Ok, hai să... Asta putem să-l Eu auzim. mă apuc de fapt nu trebuie doar una. Și... Wow! Cutia asta a fost strigată de Crăciunul trecut. Asta la Moș Crăciun. Și hai să vedem ce avem aici. Ia uitați, asta e că... Cât de multe! Oh my god! Livesey baby. Și ia uitați ce frumos! Asta eu am făcut, n-ai ți minte? Anul trecut am făcut aici foarte multe la școală. Da, preci, da să vă mai arăt ce am făcut eu. Uitați ce frumos, aici este un îngeraș și aici tot este un îngeraș foarte frumos. Deci să mai vedem. Ia uitați! Ia mai ce faci? Ta, sunt prințesă. Asta eu eram. Mami, eu vin să vezi ce lumânare Mami, frumoasă. eu Da, te-am de pus fapt lumânare. așa nu e nici o lumânare. Dar, uite, mami, asta de decorație așa. Ba da, mama, m-a mai schimbat. Dar nu e nici o lumânare. Ia uitați. Da, asta Asta e e 2021-2022, oh my god, ăsta a fost cu 2 ani. Wow, în urmă. uite-te, mama. Uite-te, uite-te, mama. Uite. Asta asamblam colindatul ăsta. Da, asamblam jucării noi. Uite-te, mama. Astea Asta putem să punem uitați, mai aici. avem aici. Ah, eu știu, asta e 3D. Asta așa spune, fac așa aici. Și, prieteni, uitați. Cum vi se pare? 3D. Ia uitați, 3D, dragilor. Și aceasta este lumânarea. Astăzi vom decora casa de Crăciun și tot una vom prodobi și bradul. Așa că, hai să începem. Deci mama vrea să pun aici luminițele pe brad mai întâi că... Lasă, Gasiera, vii să mă ajut. Auzi, ia uitați! Foarte frumos. Wow, ia uite care le căutam! Oh my god! Am găsit, este acolo. Steaua, ai găsit? Nu știu. Și mai avem stea să și... Dar Trebuie să cumpărăm stea. nu știu, de să ne uităm acolo. Mai ne punem aici. Care? Aici, cu cer. Da, puneți-le. Bine, stai, chiar acum le pun să mă vedeți cerul. Și da, prieteni, noi vom reveni când vom fi puse toate astea pe brad. Și vom podobi bradul și casa. Ne revenim. Prieteni, Noi am pus luminițele. prieteni, ia uitați la mine, eu sunt cerb. Da, după cum ați văzut. A, da, și eu vreau să vă mai arăt. Aici avem toate lucrurile de împodobit casa și de decorat casa, da. Și uitați ce mai avem, ce am făcut eu. Am făcut un mini calendar să știu ce trebuie să facem de Crăciun. Așa e, mă. Și avem niște globuri și vrem să le împodobim. Așa că voi pune camera undeva și aici. sărbători fericite. Wow, foarte frumos. Că așa la voia să vă înțelegeți. Așa. Parcă anul trecut. Hai să începem.
bradul, după cum vedeți, cu camera întoarsă. Se vede mai cute. Așa, aici e... Luminițele sunt aprinse? Nu, stânse, ele am stăt. Așa Să-ți le arată. aprins, spun cu Mama o să mai cumpere globuri, știu că nu sunt de ajuns. Pe partea cealaltă sunt mai multe, dar pe partea asta sunt cam Da, să iau un puține. pic de aici, câteva nu sunt. Dacă vă întrebați ce culoare luminițele, au galben culoare. Așa că da. De aici se vede extraordinar. E ca dacă noi aici dormim. Și se vede foarte cute. Așa se vede în jos, o să fie cadourile, dar uitați-vă la acest om de zăpadă. Hei, s-a întors spatele. Așa. Și da, acesta este produsul nostru pe azi. Poate o să mai schimb niște globuri pe aici, că sunt prea mulți pe partea asta, așa că nu știu, poate vedem. Și acestea avem niște locuri care, niște lucruri care le vom pune prin casă, așa că vom împodobi casa. Așa că și mai avem aici o de asta, de la cutie, nu știu, poate să o înșerp undeva ca așa pe aici, așa frumos, ca așa, pic, așa pe în casa spate. Nu știu, vedem, așa că da, nu știu cum să facem. Cred că trebuie să mai... Ia mă, atâta. Ce luai de acolo? Așa. Lasă! Revenim. Bă. Deci, prieteni, vreau aceasta să o alinăm așa prin brad, cred că. Asta nu știu dacă stă, e foarte frumos. Nu, mai bine nu. Sau da. Știți, prieteni, nu știu, vedem. Asta îi trebuie să văd unde să pun. Așa. Poate pe aici, eu, după cum vedeți, am pus asta la ușă. Și Ca da, să auzim când o să vină Moș Crăciun. nu poate. Sau poate prin bucătărie. Fierbe apa, serios. Așa. Nu știu, mă, poate... Am nevoie de scoci. Știu ce să fac, prieteni. Așa că am nevoie de scoci. Eu știu. Mai am nevoie de scoci. Știu ce o să fac eu. O să fie minunat. Așa că acum și revenim. Până când este normal, așa spun. Până când mama va cumpăra o altă veteală nouă. Eu până când am fost ingenioasă și am pus așa. Și așa că e foarte ok. Acum a venit timpul să decorăm casa. Asta n-am idee încă unde să-l pun. Dați pe timp că mă gândesc până când. Știu că asta o să punem la când o să colindăm. Și o să fac și vlog când o să colindăm. Așa că vreau să mă gândesc dacă să o pun. Bună ziua! Of, Doamne, cred că cel mai bun o să fie aici. Uitați-vă ce cringe arată. Cum e, îți pare? Asta vom punea în bucătărie. Cred că. Nu, prieteni, uitați, doar, e ca așa. Așa e bine. Uitați cât de bine. E mai super așa decât nimic. Vreau, prieteni, să pun în hol acest Merry Christmas. Dacă să primească. Prieteni. O să-mi trebuiască scoci și aici. Eu știu, am revenit, prieteni? Skateboard.
rotit. Acum, vai, cum te rotești tu? Du-te mai de aici, așa. Arată așa. Stați prieteni, trebuie să fiu aici. Așa, punem. Aha. Și... Hai să presupunem așa. E, mă, stai! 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 Telefon! Da! Foarte ok. Arată perfect. Eu cred că arată ok. E destul de bine. Așa că... nicio problemă. Așa, foarte frumos. Cătălin, mă duc să-i duc cu mama. Și asta aici. Deci, prieteni, eu am decorat casa, am decorat tot. Numai că mama a rămas să mai cumpere niște globuri Și am și pus o asta stea. aici. Și da, a pus și asta aici. Eu v-am arătat tot decorat. Am rămas să vă arăt numai chestia asta. Această chestie care am uitat să vă arăt. Este tare cute. Și da, vom reveni când mama îmi va aduce niște globuri și vom împodobi bradul mai frumos. Așa că da, de-abia aștept. Blood. Ok, și revenim, pa! Prieteni, am revenit. Mama mea este pe drum și da, aștept. Acolo este. Nu. Da, și așteptăm să vină mama. Și vom pune globurile noi pe brad. Și steaua. Este noapte afară și așteptăm. Bine, revenim că mama vine. Bună, prieteni! Eu am revenit cu globurile noi. Deci uitați-vă, doar așa arată ele. Da, deci așa arată. Așa arată ele. Foarte frumos. Am revenit după o săptămână. Da, vlogul ăsta a durat foarte mult, așa că urmează să le punem chiar aici. Așa că hai să începem. Deci luăm aceste globuri foarte frumoase. Le punem chiar aici. Și trebuie să le scoatem ca să le punem chiar pe acest brătuț. Dar văd că el nu este luminat, așa că voi pocni din degete și el se va lumina. 3, 2, 1. Așa, prieteni, vedeți, a prins, totul este foarte cute și frumos, așa că urmează doar să adăugăm aceste globulețe strălucitoare și foarte frumoase. Așa că hai să începem!
Aceste 3 sunt ale mele, că vreau să le pun pe brad. Deci doar mă ating și ele mă dărezi străluci, așa că prima o vom pune chiar aici. Vrei să pun? Vai. Sau chiar aici? Dați prieten că vă arăt pe deal. Așa. Ce? Arată frumos, arată destul de bine. Vom lua următoarea și vom pune ok, după cum vedeți am pus-o. Și ultima. Hai, vină încoace. Așa. O vom pune aici. Hai, intră. Intră. Opa, a căzut un dinte. Aici a făcut străluci. Și aici a căzut un dintișor. Și da, cam așa. Așa. Și a revenit cu al doilea pachet de globuri. Vom desface și pe acesta. Așa, rupem cutia. Așa, am scos una. Vine încoace, a doilea. Și vine a treilea. Vai de mine. Nu-mi plac pentru că sunt cu străluci. Și aruncăm tot la bune. Haide. Cine se uită la ceva? Așa și da. Așa cam și asta s-a dorit, dar ok, revenim. Deci am străluci pe cameră, dar uite așa, a rămas chestia asta. Așa arată globurile, trebuie să luăm globulețul și să-l punem unde vrem noi. Deoarece este indiferent, uitați, am găsit un locușor perfect. Așa. Așa, am mai luat încă unul și vom pune aici. Haide, ține-te. Se ține. Ok, și acesta îl vom pune fix aici. De fapt, chiar n-am idee unde. Presupun că aici să punem. Oh, perfect! Foarte frumos. Da, perfect. Foarte frumos. Dați like dacă vă place. Și da. Pa! Prieteni, cam asta a fost videoclipul. Da, a durat, știu, o săptămână și câteva zile. Cam așa. O să vă arăt poză cu bradul, cum arată acum. Cam așa a fost în podobiala de brad. Eu mulțumesc că m-ați vizionat. Eu vă pup. Pa! Nu uitați să dați un like și subscribe. Pa!